Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin astăzi alături de voi pentru a vedea cum se prezintă energia la nivel de potențial în zilele ce urmează. Vă rog tare mult să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, vă mulțumesc pentru vizionare, pentru timpul acordat și pentru că sunteți minunați. Pot fi câteva zile mai calme, pot fi câteva zile în care situația se suspendă. Așadar, și prin urmare, în perioada ce urmează aveți un răgaz să vă aliniați gândurile, să vă faceți ordine în gânduri și să vă relaxați, să vă odihniți. Pentru că săptămâna viitoare vom avea o lună nouă în Săgetător, iar Săgetătorul atinge zona spirituală, implică spațiul geopolitic, implică spațiul pentru că este guvernat de Jupiter și o expansiune. Așadar, cu cât mai calmi vom fi în acest weekend, vom ajuta la nivel de mental colectiv și de egregor energetic colectiv lucrurile să se calmeze. Să vedem. Simt energia liniștită, mai liniștită. Modestie, practic să fii atent și la cei din jurul tău, exact așa, să te uiți dincolo de aparențe, să vezi omul ca pe un suflet, pentru că asta suntem, spirit în materie. Tot ceea ce trăim, tot ceea ce vedem, tot ceea ce ne dorim, există la nivel de energie și cu cât ne aliniem mai mult la vibrația lucrurilor pe care ni le dorim, cu atât mai repede se solidifică realmente în materie acel potențial. Este o perioadă în care cu cât ești mai bun la suflet, cu atât mai bine îți este și ție și nouă tuturor. Sunt zile, cel puțin peste weekend sau depinde de momentul în care accesezi acest clip, această emisiune, în care să spunem că oamenii nu atacă, nu ripostează. Indiferent despre ce vorbim aici. Discernământ, pentru că el ne scoate din impas. Pune-te și în locul celuilalt, oricât de greu ți-ar fi. Ce aș face eu dacă aș fi în această situație? Unii dintre voi veți fi înconjurați de oameni empatici. Individualitate. Ce aș face eu dacă aș fi în locul celuilalt? Cum aș acționa eu? Cum aș reacționa eu? Dorința ta este în raza ta de acțiune. Dorința ta poate fi solidificată, materializată. Poți accesa ceea ce îți dorești. Tu singur, prin a te pune și în locul celorlalți, prin a învăța și din experiențele celorlalți de viață. Așa cum spuneam, săptămâna ce urmează vom avea eveniment de lună nouă, ceva ce poate crește, dar printr-o perspectivă foarte amplă, prin înțelepciune, prin credință și prin a ne gândi la întreaga lume, nu doar la binele propriu. Datorie plătită. O situație pe care o poți rezolva, ceva ce ți-a scăpat anterior din control, se poate concretiza. Sau, prin puterea exemplului tău, poți învăța pe cineva, poți corecta pe cineva, poți face bine. Dacă cineva ți este dator, să știi că persoana respectivă, pe de o parte învață lecția umilinței, pe de altă parte va putea atinge o vibrație a compasiunii, va putea fi dezarmată această persoană prin puterea exemplului tău. 3 de monede, 5 de bâte, 8 de bâte, 3 de cupe, 6 de monede. Uite, o perioadă în care te poți detașa de conflict
efectele de la locul de muncă sau te poți detașa puțin de la toate provocările pe care le ai în mod recurent în viața ta, zilnic. Poate fi o perioadă, poate fi un weekend în care să faci lucruri bune pentru tine sau să te ocupi de acele lucruri pentru care în mod normal nu prea ai timp. Este o perioadă de relaxare pentru că meriți. Ridicați-vă stima de sine și gândiți-vă și la voi, dar și la ceilalți. Poate fi o întâlnire cu cineva, o colaborare, un armistițiu. Poate fi o persoană care dă dovadă de înțelepciune într-un conflict, fie că ești tu, fie că este cineva drag. Prin această compasiune veți rezolva conflictul, veți rezolva provocarea. Poate fi vorba despre ceva ce are legătură cu partea financiară și vă stresează, iar în perioada ce urmează, energia vă confirmă că veți găsi o cale să echilibrați situația. Pe de altă parte, aici este vorba despre a nu te lăsa călcat în picioare, pentru că dacă nu ceri, nu ți se dă. Copilul care nu plânge nu primește de mâncare. Tot un proverb era. Este benefic în perioada ce urmează să fii atent la ceea ce se întâmplă în jurul tău, pentru că fie conștient, fie inconștient, contribui la modalitatea în care se vor desfășura evenimentele în viitorul apropiat. Acest weekend, să spunem că toarnă fundația pentru lucruri noi, dar care implică ceva de scurtă durată. Așadar, nu vă stresați foarte tare, nu vă necăjiți, pentru că veți vedea, există alternative. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care vă simțiți bine, pur și simplu pentru că meritați. Vă faceți anumite pofte, vă bucurați de anumite lucruri pe care poate în mod normal nu vi le permiteți. Există un cadou, există un dar, există un facilitator, o persoană bună în viața voastră care vă întinde o mână de ajutor sau care pur și simplu vă expune la o situație benefică, optimistă, vă invită în oraș, vă vizitează, vă sună, colaborare. Alții dintre voi s-ar putea să aveți, în cazul în care lucrați într-un anume domeniu unde este necesară prezența voastră și în weekend, să fie ceva de genul o criză, ceva urgent, care să vă scoată din zona de confort, însă veți rezolva repede. 9 de cupe. Înaltul preot. 7 de cupe. Și magicianul. Puterea să clarifici ceva foarte complex sau vei fi omul potrivit la locul potrivit. Aptitudinile tale, pregătirea ta profesională sau pur și simplu darul tău nativ, înțelepciunea ta va fi apreciată. Cineva îți cere sfatul, ești omul care poate salva o situație, ești omul care poate media o situație. Poate ai programări în acest weekend, poate ești medic, să spunem, și ești omul care va fi chemat la fața locului pentru că expertiza ta, experiența ta este cea care ajută în acel moment de criză. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi pot fi niște situații la nivel financiar pe care nu știți cum să le rezolvați sau care au fost tergiversate, amânate, complicate, pe care acum puteți începe să le vedeți rezolvându-se. Puteți jongla, puteți naviga mai ușor prin ceea ce vă apasă pentru că rezolvați ceva. Iar această rezolvare este ceva ce nu permite o repetiție. Pot fi ieșiri în oraș, pot fi ieșiri în parcuri pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi poate fi pur și simplu o perioadă de dolce far niente și este foarte bine așa. Avem nevoie să ne încărcăm bateriile. 9 de cupe aduce o dorință îndeplinită și avem deja acest context la nivel de potențial aici.
în etalare. Este ca și când vrei să faci ceva și simți că ești împiedicat, te simți constrâns de niște lucruri pe care nu le poți controla, dar iată că energia îți sugerează că trebuie să te aduni, să-ți aduni forțele, pentru că vei avea o modalitate la care poate nu te-ai gândit să ajungi acolo unde îți dorești, să ai parte de o conversație sau să faci un drum pe care ți-l dorești. Pentru alții dintre voi poate fi o vizită neașteptată, să vă treziți cu oaspeți, orizontul îndepărtat. Un mesaj foarte puternic aici pentru unii dintre voi care au conflicte legate de familie sau în familie. În viitorul îndepărtat, lucrurile se pot schimba. Însă este nevoie ca voi să aveți discernământ acum, un pic de răbdare, de reziliență, de răbdare și toleranță împreună, pentru că această puterea voastră interioară și răbdarea voastră va servi drept model pentru cineva anume. Practic este ceva complicat acum, dar prin această evoluție, prin reușita voastră de acum, prin stăpânirea de sine, veți avea un succes în viitor. Este ca și când ați planta acum un copac la cărei umbră știți clar că nu veți mai putea sta, dar copacul acela acolo va adăposti exact persoana potrivită. O situație care se încheie cu bine. Unii dintre voi veți avea programul liber să faceți ce vreți. Pentru alții dintre voi este o soluție, este o veste neașteptată, iar pentru alții dintre voi o vizită, așa cum am precizat. Uite, o vizită. Alții dintre voi s-ar putea să vă treziți cu o discuție pe care în primă fază să o catalogați drept inutilă. Însă energia vă recomandă să analizați foarte bine întregul eveniment și întreaga discuție, pentru că veți vedea, la un moment dat acea discuție va avea sens. Pe zona de sănătate pot fi dureri musculare sau poate fi lipsă de vlagă, lipsă de energie, pe care să știți că o puteți combate. În primul rând prin hidratare, în al doilea rând prin odihnă și, nu în ultimul rând, prin a vă controla gândurile. Gândurile și prin a vă proteja aura, câmpul electromagnetic. Stați departe de tehnologie și încercați pe cât posibil să vă curățați mintea, să stați în natură, să faceți niște plimbări, să respirați abdominal, calm, să opriți mașina, să călcați frâna. O cascadă. Poate fi o perioadă în care, uite, pur și simplu te detașezi. Te detașezi de grijile tale zilnice pentru că ai parte de un eveniment plăcut. Poate fi vorba despre o eliberare emoțională. Cineva, să știi că a învățat lecția umilinței sau este o persoană care acum apreciază timpul petrecut împreună. Este o persoană care vrea doar să petreacă timp alături de tine, fără prea mulți factori externi, fără a ieși din casă, există și acest potențial, iar pentru alții dintre voi este o împlinire. Ceva din ceea ce faceți în acest weekend poate atrage de la sine sau după sine o împlinire în viitorul îndepărtat. Practic, cu cât ai mai multă răbdare acum, cu atât mai bine îți va fi în viitor. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre partenerul de viață care este foarte stresat și pe care îl puteți ajuta acum ascultându-l. Pentru că fiecare dintre noi are probleme personale, însă cumva peste acest weekend sau în zilele ce urmează, omul de lângă voi sau un prieten foarte bun, cineva din familia voastră, clachează și se eliberează.
Iar voi, prin această lecție a înduranței, a toleranței, veți ajuta această persoană și veți face mult bine. Sau poate cineva vă ajută pe voi și întâlniți acest om, aveți această oportunitate să vă eliberați emoțional prin ajutorul cuiva. Artificii, pasiune, chimie, atracție, dorință. Din nou apare această perioadă a sărbătorilor de iarnă sau a lunii decembrie și are sens pentru că vom avea săptămâna viitoare luna nouă din Săgetător, care va trage linie sau va scoate la lumină concluzia în perioada în care vom fi în sezonul Săgetătorului. Așadar, ceea ce se întâmplă acum în viețile noastre va fi concluzionat în decembrie sau la sfârșit de noiembrie. Însă, avem 6 luni la dispoziție pentru a ne echilibra. Sunt 6 luni în care poți atinge tu și familia ta un nivel de echilibru. Sunt 6 luni în care poți schimba la nivel financiar situația. Sunt 6 luni în care te poți deplasa, sunt 6 luni în care poți face lucrurile să funcționeze pentru tine. Primești un mesaj care te bucură, poate fi vorba de ceva neașteptat care se petrece peste noapte, o descărcare emoțională sau cineva care într-un moment de vulnerabilitate maximă îți spune ce simte pentru tine. Și răscrucea de drumuri. Alternative. Este un weekend în care te poți gândi la mai multe alternative. Este o perioadă în care vei simți că ai puterea să alegi ceva. Un weekend pentru planuri, pentru organizare, pentru unii dintre voi. Și mai există aici un eveniment pe care îl organizați, o întâlnire, o întrunire, în care, dacă oamenii de acolo lasă sau dau frâu liber orgoliului, situația se poate flamba de la o secundă la alta. Iar voi sau o anume persoană are acest rol al conducerii prin puterea exemplului și poate dezarma acea situație care s-a flambat. O decizie, o călătorie, niște implicații pe termen lung în funcție de ceea ce faceți acum. Unii dintre voi s-ar putea să fie nevoie să renunțați la ceva, să sacrificați ceva, dar acest sacrificiu vine dintr-o renunțare foarte realistă, care, să spunem așa, are legătură fie cu un obicei, fie cu un loc de muncă, fie cu un tipar, fie cu ceva ce acum faceți. Trebuie să fac ceva pentru a obține ceea ce îmi doresc. 22 este un număr maestru, însă în esență este un 4, iar 4 înseamnă ordine, disciplină, structură și foarte multă muncă. Pentru a obține ceea ce îmi doresc, am de muncă. Și cum obțin acele lucruri? Prin discernământ, modestie, răbdare și înțelepciune. Practic despre asta va fi perioada ce urmează, pot fi următoarele 7 zile sau această perioadă din weekend în care ai capacitatea interioară de a analiza ce dai și ce primești. Să vedem ce ne spun și talismanele. Atenție la stomac. Peste weekend, la digestie sau în perioada ce urmează, pentru că pot fi aici mici provocări. Doctorul inimii. Cuvinte dulci. O vorbă bună spusă la momentul potrivit deschide ușa către o casă nouă. Asta înseamnă că poți purta o conversație, poți avea o negociere care să știi că este succes. Sau poate fi o conversație, poate fi o strategie, poate fi un plan în familia ta, în casa ta, pe care îl pui acum la punct și care sigur că aduce de la sine structură, ordine, disciplină, dar trebuie planificat îndeaproape și până la cel mai mic detaliu ceva.
îndrăgostiții, armonie și echilibru. O perioadă în care se echilibrează ceva sau în familia ta, în relația ta de cuplu, cineva este foarte stresat. Traversezi ceea ce traversezi astăzi pentru că cineva anume, tu sau o persoană dragă ție, ați fost stresați, nu ați fost conștienți sau a fost orgoliu, foarte mult orgoliu la mijloc, indiferent de câtă pasiune, iubire ați simțit reciproc unul pentru celălalt. A fost imaturitate și persoana respectivă sau contextul respectiv nu era evoluat. Ați fost ca doi copii. Vești bune care implică ceva oficial. Poate fi întreaga lume, pot fi oamenii aceștia scăpați de sub control, absolut deliranți, care își asumă ceva ce nu ar trebui pentru noi, care se calmează puțin, pot începe niște negocieri diplomatice la nivel global sau pur și simplu la tine în casă. Poți declanșa un deznodământ fericit, o notificare, o veste, o vizită. Ori tu faci o surpriză cuiva, ori ție ți se pregătește o surpriză. O revedere cu cineva. Un as de cupe, vindecare. Pentru unii dintre voi să știți că este declarație de dragoste neașteptată. Un telefon pe care îl primiți neașteptat. O discuție cu cineva. Nu vă așteptați, nu mă așteptam ca persoana aceasta să facă acest gest. Foarte multe situații karmice în lume care cer rezolvarea. Ideea este următoarea. Când apa se dezgheață, vine deodată. Și așa se poate întâmpla cu o situație sau cu niște emoții pe care le-ați tot ținut în voi și acum pot da pe din afară. Cum se rezolvă acea situație? Cum vă puteți elibera de emoții negative? Prin arcana judecata, prin înălțare, prin conștientizare. O împăcare poate avea loc aici, o remediere poate avea loc aici sau o reparație, un service, o mentenanță. Turnul și o chintă royală, ceva neașteptat de bun. Ceva neașteptat de bun. Poate fi un câștig mic. Poate jucați la o tombolă, la loto, poate găsiți niște bani de care ați uitat, ceva, o situație vă favorizează și are legătură cu finanțele voastre. Nebun după tine și avem această carte care indică chimie, pasiune, atracție fizică. Poate unii dintre voi trebuie să puneți în balanță, analizați anumite lucruri în acest weekend. Sau poate cineva chiar vă face o declarație, poate unii dintre voi vă îndrăgostiți, primiți o confirmare că cineva chiar vă iubește sau că o anume persoană este interesată de voi. Stabilitate și uite Venus în Taur, confort financiar, sănătate bună, o șansă, o casă nouă, un salariu mai bun, o negociere, un bonus sau o soluție să ieșiți dintr-un impas financiar. Pentru alții dintre voi este o reglare karmică la nivel de relație. Acolo unde cineva a greșit, persoana respectivă va avea parte de o reproducere a situației din care va învăța. Și atunci va ști unde a greșit. O întâlnire cu oameni dragi, iar pentru alții dintre voi este o confirmare că o situație se reglează. Avem arhetipul racului, unde este Mercur acum, și aici inițialele sunt P și E, parter și etaj. O situație care urcă, crește, se dezvoltă. Ascensorul, liftul, te ridici, te poți ridica, poți rezolva. Dacă ai o alegere de făcut, nu te grăbi, gândește-te bine la toate implicațiile din acea situație, pentru că
O cale este foarte bună. Adună-ți gândurile, adună-ți energia și cugetă. Mercur în Rac îți aduce acum oportunitatea să îți reamintești ori un drum, ori cineva își găsește înapoi drumul către tine, ori tu revizitezi anumite situații din viața ta, din care înveți sau unde găsești răspunsul. Mesajul este, ai deja răspunsul, ai deja soluția. Egalitate, egalitate. Asta indică și 6 de monede. Să te poziționezi egal cu cineva, iar dacă ești constrâns de o situație în care cineva îți încalcă drepturile, să spui asta fără teamă, pentru că altfel nu vei fi apreciat sau nu ți se face dreptate. Tu îți faci dreptate singur sau singură. Vă doresc să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!